Toți vă lăudați cu râul navigabil de pe strada Albișoara. Veniți să vedeți lângă Megapolis Mall, pe strada Bucovinei, ce frumos e. Unii deja și-au lăsat numere de matriculare pe aici, alte bucăți de mașină. A? A venit omul din Italia până aici și nu a pățit nimic. De aici a rămas cu numărul în băltoacă. L-a scăldat. Dar drumul ăsta e făcut pe timp sovietic, nu a mai fost reparat, investit în el. Așa că nu-i devine nici ceban, nici chertoacă, nici urechean. Dar devine toți împreună. Că n-au făcut nimic de treabă. Și noi suntem vinovați. Că i-am votat și i-am tolerat. Așa, incompetenți, demagogi. Acuși o să treacă tirul și o să mă stropească, acela nu o să frâneze. Trec pe partea cealaltă. Acolo e mai sigur. Sau frânează totuși, merge încetişor. Gospodăros. Vasluianu. Semis nu rămâne și el fără numere. Fără plăcuța de matriculare. Strada Bucovinei, Megapolis Mall, între Râșcan și Ciocana, Chișinăul. Lumez, ce să fac? Și să-i fac monument lui Ceban? Ori lui Chertoacă, ori lui Urechean? Filmez și-l descânt. Și-mi murdăresc picioarele. După o pedalare de 100 de kilometri. Într-o direcție, că înapoi mai făcusem 100. Vineri seara. Votați Partidul Verde Ecologist. Noi suntem responsabili. Noi aducem schimbarea.